Alcoolul este direct de la diavol, o unealtă perfidă creată să distrugă sufletele noastre. Nu e coincidență că toți dependenții ajung să-și piardă tot, familie, prieteni, serviciu. E planul lui Satana să te izoleze și să te facă vulnerabil, să-ți slăbească nu doar trupul, ci mai ales spiritul. Când bei, deschizi efectiv o poartă spirituală prin care demonii pot prelua controlul asupra ta. De ce crezi că nu-ți amintești ce ai făcut când erai beat? Pentru că nu mai erai tu în control, erau forțele întunericului care ți-au pus stăpânire pe trup și minte. Biblia ne avertizează clar în Efeseni ora 5 și 18 minute să nu ne îmbătăm de vin, care duce la destrăbălare. Dar diavolul e viclean și folosește societatea modernă să normalizeze consumul de alcool. E doar distracție, toată lumea bea, un pahar nu face rău. Acestea sunt minciuni satanice menite să te ademenească în capcană. Fiecare picătură de alcool e o otravă pentru sufletul tău care te îndepărtează de Dumnezeu. Dacă acest mesaj ți-a atins inima, lasă un amin în comentarii, e primul pas spre eliberare. Și trimite acest video tuturor celor care au nevoie să audă adevărul. Cu ajutorul lui Dumnezeu, vom învinge această armă a întunericului.